Salutare lume, eu sunt Andrei, un 37 și astăzi vă prezint, după o lungă pauză, un episod de Minecraft. Deci aici avem două mape. Se cheamă Snake Map 2 și Snake Map 2. Asta l-a făcut un amic de-al meu, cu mapa asta pentru cei de la YouTube acolo. Și m-am decis să fac și eu un tutorial, să mă joc pe ea. Păi, o să începem întâi cu mapa asta, prima. O să mergem întâi pe prima mapă. După cum vedeți, ne dă aici două bucuri. Uite, Adrian MC. Deci, dacă vreți să... Bine, aici să ne MC. Salutare, eu sunt Adrian MC. Uite, Adrian MC este un YouTuber. Și sper că îți place această hartă. Citești tot ce prinzi în mână și nu uitați să te distrezi. Ok. Nu folosi comanda game mode, nu-ți da item too many items. Și 3, nu te plictisi. Ok. Păi, nu știu dacă va fi ușor. Ok, deci avem aici două lucruri. What? Ok, să începem. Mă rog în aventură ta. Acesta. Mănânc o felie de tortor făcută special pentru tine și pregătești pentru aventura. Ok. Dar n-am ce să mănânc pentru că nu mi-e foame. I can't, boss. Da, nu-i posibil. Ok, să mergem până să mergem înapoi. Citește, apasă pe butonul și pregătești pentru puțin parkour. Ok, care buton? Difficulty normal. Click pentru checkpoint, ok. Și, ok, normal. Ok, normal, am dat. What? Ok, să încercăm. 1. Ah, cum? Lol, dar cum a murit? Asta e întrebarea mea, cum? Bă, am dat checkpoint acolo, ucidem. Ciudat. Nu merge. Bă, uite. Da, uitați să dau checkpoint. Eu vreau un parcurs, easy. Ok, stai să le rup pe astea în lavă. Ok. Întâi trebuie să mergem pe aici. Ok, da. Cum ajung de acolo? Asta e. Da. Ok, o să mă mai întreb puțin. Cum n-am să mergem, mă? N-am uitat iar să-mi dau checkpoint-ul. Trebuie să mergem pe aici, așa. Păi ok, asta mă merge. Uite, fan, asta, scuzați că umblu la căști. Ok. Păi, nu știu ce am episodul așa de mici, de obicei când fac, merge bine. Ok, super tare, și acolo super tare, hai să mergem. Nu duc în aventura ta. Ok, spawn checkpoint, ok? Gata. Bă, spawn checkpoint. Spawn checkpoint. Ok, mi-am dat spawn checkpoint. Spawn checkpoint și asta, ok. Să mergem. Trebuie să intrăm un pic mai devreme. O să încerc eu să fac așa. Păi, dar ce nu mă dă, frate, ce mă dă la început? Ciudat? Bă, frate, nu reușesc, frate, cum, doamne? Ok. Noroc. Spawn checkpoint și mă pun în levelul normal. What? Dead? What? Nu! N-am căcat, bine. Ok, mă gândeam cum o lăsa. Oricum n-ar vrea să dau. Man.
fuck? Bă, nu reușesc. Hai, na, că să reușesc pe acolo. Oh, ok. Am reușit. Ciudat. Pregătești de luptă. Stai un pic. Ok. Pregătești pentru luptă cu fratele tău Geamon. Înarmează-te și stai atent la el. Ok. Oh, thank you, boss. Pregătești de luptă. Oh, mersi. Bine, o să dai așa ceva. Ia. Oh, Concito. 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 What the hell merge? Oh, ok, gata, moartă. Așa. Aruncă arma cu care l-ai omorât pe fratele tău. Ok, am aruncat. Prindeți arcul. Am luat și prindeți săgeata. Ok. Ce ne-a mai dat? Stai să arunc chestia asta. Știți despre asta. Ai reușit să-l bați pe fratele tău acum, moment cu felie de tot și pentru puțin distracție corpul tău norocos. Ok. Mai tot. În fine. Hai să mergem. Distracție. Să las cu arcul. Și ce trebuie să fac eu în momentul ăsta? Să trag aici. Unde văd că rămâne? Ai, bă! Ai, bă, cum? What? L-am dat. Oh, aia chiar am dat. Oh, m-a dat? Ok. Bravo, ai ajuns foarte departe, mult noroc. Ok. Ce să fac aici? Asta le pot arunca și asta fel. What? Da, bine. Să le arunc mai departe. Ok, hai. Am urcat. Ok, așa, hai să mergem aici. Ok. Mă gândeam eu când o să meargă. Haide, ok. Bă, văzut că aici am ascuns o mâncare, de ce? Mă noroc, dar văd că nu prea merge bine. Oh, bă, încă mai am urmă, am uitat. Uite așa, na, asta ar trebui să fac. Ia, să mergem. Încă o dată. 2, 3. Nu, am apucat să. Ok, și de acolo îmi presupun că ori trebuie să merg acolo. Nu știi ce să fac, o să merg, fac așa. Da, de pe asta nici. Nu vreau să le iau pe ala. Mai, haide, da, nu jur pentru că sunt băiat că minte. What? It's impossible. What? What? Ok, să mergem încă o dată. Ok, hai să încercăm încă o dată atunci. Ok. Nu, what? Încă asta. Ok, hai mai repede, hai că n-am trebuie să... nu să mai consum mâncarea. Ok, trebuie super tare, mă întreb cum a făcut animația aia. Ok, pe aici am sărit. Ok. Nu, frate, nu se poate. Mai repede, frate, că nu
Nu-mi place de ce pus ori apă așa de mult, adică, da, e logica să nu scadă din damage. Ok. N-am ce spune, chiar ok, da. Sunt mai slab ca, cum se cheamă ăla, ca Daffy Duck la lucruri. Mă nebun, că și ăla e dus cu pluta, frate, sunt mai greu de cap ca el. Cum da să nu reușesc să fac chestia de aia, nu mai bine. Ok. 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 Hai acolo să ajung. Da, cum să fac eu parcurul ăsta ingenios? Nu, stai. Nu o să fac chestia asta, că și n-am voie. Ok, păi o să fac așa. Eu să mai încerc o dată. Da, că n-am ce face. Ok, încep să-mi se duc mâncarea. Că nu știu ce să fac pentru că... ok, am uitat să-mi dau noaptea. Ok. Ok. Da. Ok, am căcat că e ok. Bă, frate, bă, cât mă poate enerva chestia asta, mă. Ok. O să vă las și link-ul în descriere de unde puteți să luați mapa aceasta minunată, care mă enervează la culme pe mine. 1, 2... da. Îmi trebuie să-mi iau mâncare, frate, că n-am de mâncare. 1, 2... că nu se duce să-mi iau din pe game-ul, că chiar n-am cum să-mi iau de aici. Deci ar fi imposibil să-mi iau de aici. Ok. Ok. Nu o să fac acest lucru. Trebuie să recunosc expert tare mapa, dar nu înțeleg de ce merge. Trebuie să mă fiu și eu mai priceput la acest tip. Și o să fac ceva la video settings, să-ți dau viewing off, adică să nu mi se mai miște chestia aia. Pentru că la mine nu se mișcă și nu mai am chef să mi se miște chestiile astea. Ok. Ui, hai că așa reușesc. Am vorbit prea târziu. Ia stai să-mi dau la chat, să-mi dau și eu game mode. Uite, să-mi iau mâncare. Ham era? Nu mai știu. Piguri, nu, bă, cum dăm scria? Search items. Da, nu mai rog aminte cum se mâncare. Uite, asta. O să-mi trebuie să știu din astea. Cocket. De. Nu știu mai duce vinde cineva. Să-mi dau game mode 0. Ok. Pentru că nu trebuie, pentru că ai pentru... Cum se cheamă? Pentru... Pentru ce fi? Ok. Nu se poate, frate, și nu pot să te vede acest nivel. Am arătat. Ok. What? N-am alergat, serios, ești pe bune. 1, 2, ok, haide. Bă, ce doamne, frate. Nu, azi pun pe pauză pentru că... Ok, da, mă gândeam că sunt pe serverul ăsta public și nu puteam să fac chestia asta. Ok. Aleluia! Hai că am reușit. Ok. What? Aici ai să abeși armura. Ok.
Ok, deci asta le pot da jos. Să bag chestiile astea. Selecție la mine. Ok. Final boss. With. What? Are you kidding with me? Are you kidding with me? Ce doamne asta? Nu pot să mă pe nimeni. What? Wow. Cine ești? Ha. Nu, Herobrine. Ha. M-am murit. L-am omorât pe Herobrine. Ok. Hai să-i omorâm și pe asta. Ok, și tu ești mort, și tu. Ok. Văd că tot. Mai pare cineva? Oh. Da, nu știu de ce dau acest lucru. Ce da? Ok. Bă, am impresia că mi-a dat pauci. What? Super tante. Ok. Păi, asta că mai este și map 2. Ok. Am făcut map 1, hai să map 2. E aceeași. Ok. What? Când mă întorc și îmi câștigi când mă întorc cu armata mea. Oh, yes. E, da, m-a bătut, vai, nu mai pot. Ah, nu, unde ești, mă? Nu, prostul, mă, ha? Și mai trebuie să văd. Bă, dar Herobrine e tare, bă, e bun, nu de bun chiar. Ok, haide. Văd că nu mai este nimic. Unde, mă? A, bă, unde e armata ta? Ce v-am vedere mai cine scârșici când mă întorc cu armata mea. Uite, pe unde să spun? Aventura noastră terminată în comoară pe Herobrine și pleacă de presiune aurită. Mult noroc în următoarea misiune și ține minte literele. Noastră terminată în comoară pe Herobrine și ea pleacă de presiune aurită. Mult noroc în următoarele misiuni. Și care litere să țin minte? Și cum ajung? Da, o să-mi dau game pentru că am greșit cu ceva. Am greșit și am greșit. Pras și
plate. Ok. 7 game mode 0. Nu sper să se pune aici. Block blocked. What? Oh, super. Și mă? Nu trebuie să merg pe aici. Este un labirint secret. Apasă pe buton. Exact ce trebuie. Apasă pe buton, tot aici mă da. Aici când apasă pe buton. Apasă pe buton. Nu, frate. Mă, unde de asta? Păi, nebun, unde mi astea? Să mă duc aici, asta mă duce aici. Asta. Mă dau serios, am plecat. Ia, apăs. Chiar nu știu cum să merg. Ciudat. Ok. Gata. Click to spawn point. Keep inventory. Ok, ia. Aventura continuă în labirint. Nu noroc și nu uita să citești tot ce prinzi. Hack. Citat. Uite. Vreau să trecut de labirint, acum trebuie să stai atent la capcanele din templu. Ok. Nu e prea pare ușor, dar... What? Să mor. Spun. Rupti, hai. Este nu pot să mor, nu pot să mor, hai. Ok, gata. What? Nu. Nu vreau să mor. What? Muri. Până mă să merg pe nu trebuie să merg pe era pe aici. Nu asta. Bă, da, asta nu sper. Nu era asta. Nu. Asta mă duce înapoi acolo. Asta mă duce aici. Asta mă duce aici. Da. Păi, nu sunt chiar așa de bun, deci... Mă rog aminte că trebuie să merg pe aici. Da. Set spawn. Help. Nu mi-a văzut tot. Bine, nu am dat. Ok. Game mode 1. Ok. Nu, pentru că nu am chef să mor.
0, ok. Stați un pic, să nu se mai lasă. Ai, mă, cum da? Da, frate, da. What? Bă, frate, nu pot să fac așa ceva. Hai, încoace. Știi ce îmi trebuie? Aplay-uri. Bă, ok. Ok. Că mi-am mod 0 și... Stai, asta trebuie să-mi fac o scăpare. Pentru că mi-e pop. Ok. Cum mă gândeam? Ok. Hai, mă, termin-te odată. Făcule, haide, termină-te. Nu văd. Eu văd că nu merge. Ok. Haide, mie, bă. Nu, că să-mi ajută, frate, văd că merge bine. Și mi le-am dat pe asta pentru că am văzut că acolo tot așa erau, frate, deci jur. Ok, gata, am trecut. Click pentru spawn point. Ok, ia. Bun, ai trecut și acest mic parcurs. Apasă butonul și continuă aventura. Pas pentru mâncare. Ok. O să-mi iau la mine. Y. Ai măsă. What? Ok. Ciudat. Am văzut că ia sabia armorul și merele încentate din aceștia și pregătești pentru luptă cu aeroplanul și frazele de Ce? Fără să-ți placă depresiunea urită de la zombie pentru a ajunge în camera următoare, ok? Da. Ok, mi-am luat câteva. Și de asemenea să-mi pun și asta. Sharpness. Asta mi-e bine. Ok, și aș de asemenea să trebuiască să iau și aceste lucruri. Ok. Deci, să începem. Unde-s the action? Ești nebun? Bă, nebun. Ok, asta e mult prea ciudat și cred că o să-mi scadă o grămadă de frame pentru că am puțin. Ok, da. Păi, o să mor ăștia dintr-o singură luptă, dar văd că... What? Ok, what? Bă, de ce speed are, bă? E bun asta. Ok, hai că vin și așa. Bă, dar cât nou bec dă și fratele meu ce am, frate, bă.
Da, bine, ok. Oh, lol. Deci mapele astea sunt încerate, nu de glumă. Câte experiențe, frate, ești nebun. Ia. Ok, asta este ciudat. Ok. Fine. De placaurit nu cam da, dar în fine. Ok, chiar acum nu mă interesează chestia asta. Au, da, uite. Ok, ce trebuie să fac eu cu ea? Să pun aici, ia. Uite, asta s-a întâmplat. Da, nu o să-mi trebuiască acest lucru. Asta îmi trebuie, nu, asta îmi trebuie. Ok. Nu, bă, da, îmi trebuie. Unu, doi, trei, patru, cinci, șase, șapte. Ok. Yeah. Ok. Păi îmi bucam tot. Ok, mă las arma. Ok, 50 sau... Mulțumesc că ești ca pe hartă. Ok. Deci, cum o să faci pentru episodul din această mapă excelent de faină? Linkul de la aceste două mape o să fie în descriere. Nu ezitați să apăsați butonul de like. Și, da, de asemenea, nu uitați de cele menționate mai devreme. Eu am fost Andrei și vă urez o baftă la video dacă faceți. Și la chestii. Deci, eu aici Andrei 137, la revedere!